Astăzi, în cadrul ședinței Colegiului Prefectural și subprefectul Vasile Alecu a dat un ordin care prevede verificarea tuturor unităților sanitare din județ. Comisia care va efectua controlele va fi formată din angajația Direcției de Sănătate Publică și a Casei de Asigurări de Sănătate. Am cerut în ședința Colegiului Prefectural, Direcției de Sănătate Publică Buzău și Casei Județene de Asigurări pentru Sănătate să facă verificări la toate instituțiile sanitare, unitățile sanitare din județ. Sigur, nu numai pe parte de pediatrie, așa cum s-a întâmplat la Spitalul Județean Buzău, ci pentru modul de funcționare, de organizare, condițiile de acolo. Comisia nu va verifica doar compartimentele de pediatrie ale spitalelor, ci va fi atentă la întreaga activitate desfășurată în unitățile sanitare din județ. Astfel, la final, se va întocmi un raport, iar dacă vor fi descoperite nereguli, se va recurge și la sancțiuni. Astăzi voi semna un ordin pentru constituirea comisiei. Următoarea ședință de Colegiu Prefectural va fi prezentat un raport. Verificările pleacă de la cazul recent în care mai mulți copii proveniți din centre de plasament au fost găsiți legați de paturi în secția de pediatrie a Spitalului Județean Buzău. Până acum, singura persoană indicată drept vinovată a fost medicul Carmencita Matei, șefa secției de pediatrie.